Începem de la ideea ce înseamnă a fi vulnerabil. A fi vulnerabil, în primul rând, e să fii foarte sentimental, să primești lucrurile foarte direct la inimă. Poate este bine să fie așa o persoană, însă, privind în jur, noi avem multe situații când persoanele sunt foarte închise, în special la lucru, avem oameni care deja se consideră niște roboți. Poate într-o atmosferă de business e foarte bine să zicem că invulnerabilitatea este ceva normal. Este ceva care ne ajută să avem succes, să avem un profit. Este, practic, o valoare care ne definește și ne ajută să mergem mai departe. Eu consider că oamenii vulnerabili nu trebuie să fie. De ce? Pentru că noi nu doar lucrăm, noi avem familii, noi avem oameni dragi. Ei sunt sursa noastră de energie. Ei sunt ceea cu ce noi trăim. Și noi trebuie să fim vulnerabili, noi trebuie să arătăm că noi iubim. Noi trebuie să demonstrăm cât de mult noi ținem la ei. Și, respectiv, nu știu, ar fi nevoie să avem un echilibru. Pentru că o persoană vulnerabilă uneori poate să decadă. De ce? Pentru că nu are destul încredere în ea. Pentru că toată lumea poate să folosească de chestia asta. Eu consider că până la urma urmei trebuie să găsim acel mijloc care noi îl considerăm bine pentru noi. Dacă noi ne simțim bine, atâta timp cât suntem puternici și rezistenți în fața unor reacții, noi să fim așa. Iar dacă nouă ne place să demonstrăm dragoste, dacă nouă ne place să fim sentimentali, noi asta să facem cu tot sufletul, pentru că noi doar așa ne vom simți împliniți.